Salut și bine te-am găsit la un nou clip. Poate unii dintre voi știți deja din cărți sau documentare fancy pe Netflix că în trecut căsătoria ținea mai mult pe post de contract, unde femeia era contractul, iar bărbatul era pixul. Era pur și simplu un proces în care bărbatul își înmuia ciocul în averile strânse de părinții femeii, care o lăsau ei drept zestre. Ideea de căsătorie era mai mult despre câștiguri și mai puțin despre porcării gen dragoste, sentimente sau mai ales despre părerea femeii, nu numai în căsătorie, ci și în întreaga societate. Însă, te-ai întrebat vreodată cum și când a apărut acest proces de unire a două persoane? Probabil că nu, iar dacă este așa, astăzi vă voi povesti despre cum a apărut căsătoria. Haideți să începem! Statistic, în fiecare an, aproape 100 de milioane de oameni din întreaga lume se căsătoresc. Recent s-a descoperit o scădere în numărul de căsătorii în țările mai dezvoltate. De exemplu, în Marea Britanie, numărul de adulți singuri a depășit pentru prima dată în 2007 numărul de adulți căsătoriți, dar mai bine de o treime din cei singuri fuseseră căsătoriți și ei la rândul lor, divorțați sau văduvi. Dar pentru majoritatea persoanelor din lume, căsătoria rămâne o experiență normală. Acum 100 de ani, mulți antropologi considerau căsătoria un lucru destul de nou. Ei au crezut că, în timpurile preistorice, relațiile intime erau complet libere, iar unii chiar au considerat că aceasta ar fi fost un mod natural de comportament între un bărbat și o femeie. Mi se pare normal. Știm cu toții că oamenii au fost mereu simbolul libertății, prin sclavia persoanelor de culoare până la sclavia modernă. Oricum, există dovezi care sugerează destul de clar că nu a fost deloc vorba despre așa ceva. Căsătoria are forme diferite, însă implică întotdeauna o uniune recunoscută public între două persoane, care au de gând să rămână împreună toată viața. Oricât de multe glume ați auzit și tot o să auziți despre ideea de căsătorie, ea este benefică pentru stabilitatea unei societăți. Odată ce două persoane se căsătoresc, este clar că ei au făcut o alegere și că alte persoane singure trebuie să se orienteze în altă parte. Practic, căsătoria trimite un mesaj clar. Este un fel de a ne marca teritoriul, dacă vreți să-i spunem așa. Oamenii doresc să facă o alegere și să-și demonstreze angajamentul față de cealaltă persoană. Specia umană dorește să aibă tipul de legătură emoțională oferită de căsătorie și, de asemenea, prezența partenerului aproape de noi de-a lungul întregii vieți. Bine, asta nu înseamnă că un om nu poate trăi singur, însă ideea de a avea pe cineva cu care să împarți lucrurile bune și rele de-a lungul vieții este o dorință pe care majoritatea o au. Totuși, căsătoria nu constituie o garanție împotriva singurității, dar ajută, cu siguranță. De aceea, ideea căsătoriei a apărut încă de la începutul existenței speciei umane. Cea mai veche datare a unei căsătorii este de acum 4400 de ani. Oamenii au ajuns la ideea de căsătorie pentru asigurarea stabilității. Înainte de ea, oamenii trăiau în grupuri de 30 de persoane, cu masculi drept lideri și femei care erau împărțite între bărbați. Acest obicei nu era sustenabil, dovedind că încă din antichitate oamenilor nu le-a plăcut când bărbatul sau femeia își împărțea scula cu altcineva. Percepția noastră privind semnificația căsătoriei a avut conotații impresionante de-a lungul timpului. Imediat ce oamenii au început să trăiască în societăți așezate, au fost cuprinși de ideea căsătoriei. Însă nu vă închipuiți că i-au lovit dragostea față de aproapele lui, deși uneori asta era pretextul. Unele civilizații au luat vorba cu iubirea aproapelui tău prea în serios și au început să dea match pe Tinder cu rudele lor, frați, surori, verișori, ce-s mai, o întreagă ciorbă de sânge nobil, un incest fest, timp de câteva generații. Tot în istorie, căsătoria era folosită drept evitarea disputelor privind drepturile asupra proprietății, de aceea era vital să fie stabilit clar urmașii legitimi. Căsătoria a oferit un cadru simplu și legitim. Din același motiv, adulterul din care rezultau copiii din flori, mai ales cel provocat de femeia căsătorită, era mereu condamnat. Chiar și dacă bărbatul era cel care săvârșea adulterul, vinovatul era, bineînțeles, femeia. Pentru că normal că era de vină femeia. Dacă copilul se năștea cu deformații sau boli incurabile, vina era, evident, femeii. Dacă în trecut făceai sex cu femeia ta și tot nu reușeați să faceți un copil, de vină era, spuneți cu mine, femeia. Vă dați seama că după atâta stigmatizare din partea societății, pentru femeie, căsătoria oferea siguranță și o asigurare că ea și copiii ei vor fi recunoscuți și îngrijiți. Iar pentru un bărbat era o asigurare că toți copiii erau ai lui, cel puțin pe aia pe care voia să îi recunoască. Cum nu de puține ori partenera nu era femeia visurilor sale, bărbații aveau amante sau concubine, pentru a-și afunda amarul, fără a ajunge neapărat la divorț. Oricum, în caz că se afla că el avea o aventură cu o altă femeie, se știa deja cine era vinovatul.
Într-un contrast ciudat, aceste stigmatizări ale femeii erau mai prezente la clasele nobile ale societății. La oamenii săraci, căsătoriile decurgeau în general bine, deoarece ideea de moștenire a zestrei cam ieșea din schemă din moment ce amândoi erau săraci. Astfel că, dacă erai sărac, aveai într-un fel mai multă libertate de a-ți alege partenerul. Divorțul pentru oamenii săraci nu era o opțiune prea viabilă. Rare ori se despărțeau oamenii din motive de dragoste. Erau prea dependenți unul de celălalt, iar miza era mult prea mare. Odată cu venirea iluminismului în societate, a apărut și dorința de a te căsători din dragoste. Tinerii doreau să-și aleagă singur partenerul din motive de dragoste și detestau ideea de a vedea căsătoria drept o afacere. Tocmai această tendință a oamenilor a făcut ca nunta să devină o chestiune mai formală, legalizată. Înainte, și vorbesc serios aici, o strângere de mână în fața martorilor era de ajuns să se considere două persoane căsătorite. După cum ați observat pe tot parcursul clipului, nu am menționat nici măcar o dată biserica. Asta că nunta la biserică este un obicei relativ nou, apărut prin anii 1800, când, din dorința de a exista un procedeu legal, nunta trebuia să se petreacă la biserică. Ideea romantică de mariaj domină atât de mult în gândirea apuseană, încât ne este greu să ne imaginăm altfel căsătoria. Contactul cu alte culturi face popoarele mai conștiente de căsătoriile aranjate sau chiar impuse. Însă, pentru majoritatea occidentalilor, iubirea este cea care contează. În mod uimitor, majoritatea oamenilor reușesc să-și găsească jumătatea și își aleg partenerul și din dragoste. Latura neplăcută a acestui lucru face ca, odată cu dispariția iubirii, cuplurile simt că și căsătoria trebuie să înceteze, având un impact negativ asupra partenerilor și mai ales asupra copiilor. Totuși, marea majoritate a căsătoriilor sunt reușite. Ținând cont cât de simplu este să divorțezi, este remarcabil cum multe dintre acestea nu numai că supraviețuiesc, ci și înfloresc. Majoritatea căsătoriilor nereușite eșuează destul de rapid, însă divorțul nu exclude căsătoria. Cam atât am fost și pentru astăzi. Dacă ți-a plăcut, nu uita să lași un like și de asemenea să te abonezi pentru a fi la curent cu ultimele clipuri. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem data viitoare. Salut!